Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindene ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și deselășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție, ca unui stăpân, noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, căci Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute. Și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, și a înviat a treia zi după Scripturi, și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui, și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care le-a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc, și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât drept ești Tu întru cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu. Că iată întru fără de lege m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-ai arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucurase vor oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele
și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța-vă pe cei fără de legi căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase-va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Că de fi voit jertfă ți-aș fi dat, ardele de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, întru bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății, prin osul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul Tău viței. Astăzi ușa vieții se deschide, astăzi raza soarelui celui înțelegător răsare, astăzi Maica Bucuriei se naște spre mântuirea toată lumea. Veseliți-vă, popoare, și vă bucurați și cu credință din inimă lăudați-o așa. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Dumnezeiască pruncă, Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Soborul îngeresc și neamul omenesc, astăzi după cuvință să se veselească, pentru că Eva cea tainică în lume vine și nădejdea așteptării lui Adam se împlinește. Pe care toți lăudându-o așa să-i zicem: bucură-te că viața și bucuria prin tine lumii se vor trimite, bucură-te steaua dimineții cea înțelegătoare, bucură-te, steaua darului care vestești venirea în lumea veșnicului soare. Bucură-te, dimineață și zori care aduci lumii veșnică nemurire. Bucură-te, chemarea înapoi a celor pe care șarpele i-a înșelat. Bucură-te, cămară a tainelor mântuirii neamului omenesc! Bucură-te, floarea milei și a îndurării Părintelui Ceresc! Bucură-te, odor ales de Dumnezeu și slava fieciorii!
ei. Bucură-te, sălașul cel cuvântător și cămara cea sfântă a bucuriei. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Adam și Eva să se veselească împreună cu tot neamul omenesc, căci împăcarea lui Dumnezeu cu oamenii s-a apropiat. Și Maica Milei a sosit la noi, pentru care slavă dăm lui Dumnezeu așa. Început, pe femeie cu numele vieții a numit-o, că la plinirea vremii prin Eva cea tainică și duhovnicească viața lumii s-a înnoit și bucuria în locul întristării a răsărit, pe care cu credință din inimă o lăudăm așa. Bucură-te, răsăritul cel gândit al soarelui celui neînserat, bucură-te, revărsarea bucuriei care ai alungat întristarea, bucură-te, rouă milostivirii lui Dumnezeu, prin care arșița păcatului se recorește. Bucură-te, lăcaș preasfânt, și raiul cel gândit al desfătării. Bucură-te, fântâna darurilor și izvor al mângâierii, bucură-te, stâlparea cea înțelegătoare din rădăcină împărătească. Bucură-te, floare duhovnicească din sămânță arhierească. Bucură-te, sfânta sfintelor cea prealeasă, bucură-te, sfânta sfintelor și scară cerească! Bucură-te, raiule cu totul înflorit, bucură-te, raiule cuvântător și prea împodobit! Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut
spre bucuria și mântuirea toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Bucuria luat de la Dumnezeu, Ana, pentru nașterea lui Samuel, dar și mai mare a fost bucuria dumnezeieștilor părinți pentru nașterea ta prea sfântă Fecioară, pentru care slavă și mulțumită din toată inima au adus lui Dumnezeu cânte. Îndelungată vreme de nerodire și de mâhnire a dumnezeieștilor tăi părinți, ca un soare prea frumos ai răsărit și noaptea întristărilor ai risipit-o prin nașterea ta și bucurie la toată lumea ai vestit, pentru care cu smerenie și cu umilință te lăudăm așa. Bucură-te că nașterea ta Îngerul Domnului a vestit-o. Bucură-te că numele tău de înger s-a prorocit. Bucură-te că la nașterea ta cerul și pământul s-au bucurat. Bucură-te că numele de Maria, ca taină de la Dumnezeu, ți s-a dat. Bucură-te că cele cinci slove ale numelui tău pe unele din darurile tale le-a arătat. Bucură-te că tu cu fecioria și cu prorocia ai covârșit-o pe Maria. Bucură-te căci cu milostenia și cu smerenia ai strălucit mai mult ca Abigail. Bucură-te că frumusețea Rahilei ai întrecut-o fără de asemănare. Bucură-te că frumusețea Rahilei s-a deosebit de a ta ca lunii de soare. Bucură-te că pe Iudita cea înțeleaptă cu înțelepciune ai întrecut-o. Bucură-te că pe Ana, mama lui Samuel, ai covârșit-o prin rugăciunea cea strălucitoare. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria,
care astăzi te-ai nespus spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Să se bucure Isaia prorocul cu bucurie mare, că iată semnul bucuriei în lumea strălucit, și Fecioara Maria, Maica lui Emanuel, la noi a sosit, de a cărei venire cerul și pământul se bucură și împreună cu noi cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Înaintea soarelui dreptății, steaua dimineții cele duhovnicești a răsărit, și raza zilei celei de taină nouă ne-a strălucit. Veseliți-vă, popoare, și vă bucurați, și pe dumnezeiasca pruncă ce s-a născut cu bucurie mare să o lăudăm așa. Bucură-te, prea sfântă dumnezeiască pruncă și odor prea cinstit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, cea care la noi ai sosit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, pe care mai înainte cu Duhul prorocii te-au văzut. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, ceea ce te-ai născut spre mântuirea lumii. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, ceea ce din pântece neroditor ai răsărit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, prin care a nașterea a venit în lume, în mila lui Dumnezeu. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, prin care sosește împăcarea cu Dumnezeu în lume. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, de a cărei naștere se veselește toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, ceea ce ai izgonit întristarea cea veche din lume. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, ceea ce prin nașterea ta ne izbăvești de o sândă. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, ce înlături de la ușa Edenului sabia cea de foc păzitoare. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, cea care ne aduce iarăși
desfătarea raiului. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Nazaretul cel mic și nebăgat în seamă, să se veselească și să se bucure, căci cu slavă și cu cinste s-a îmbrăcat prin nașterea ta prunca lui Dumnezeu Maria, pe care toate neamurile te laudă și cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Și sfințit, tâlcuindu-se Nazaretul cu taină, pe tine te-a arătat, Fecioară, cea înflorită cu frumusețea fără de asemănare și împodobită cu felurimea darurilor preasfântului Duh. De a ta gândită și simțită frumusețe, foarte minunându-ne, cu nevrednicie îndrăznim a te lăudăm așa. Bucură-te, floarea darurilor, cea înflorită și frumusețea cea fără de asemănare. Bucură-te, Fecioară cea împodobită cu sfințenia nemuritoare. Bucură-te, floare care din tulpină uscată ai înflorit. Bucură-te, ceea ce cu darurile preasfântului Duh ai înflorit. Bucură-te, floare care ai covârșit toate florile raiului cu frumusețea ta. Bucură-te, floarea darurilor, cea prealeasă. Bucură-te, Fecioară, peste care Duhul lui Dumnezeu s-a odihnit. Bucură-te, Fecioară, prea sfântă și prea frumoasă. Bucură-te, floare duhovnicească, cea care a împodobit pământul. Bucură-te, floare care cu slavă nemuritoare pururea înflorești. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă
Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Porumbița lui Noe, oarecând semn spre încetarea potopului a adus în corabie, iar tu, porumbiță cuvântătoare, născându-te astăzi, semnul milei și al milostivirii lui Dumnezeu, îl aduci în lume. Pentru aceasta toți ne bucurăm și pe Dumnezeu îl lăudăm cântând. Aleluia! Pe tine, porumbița lui Dumnezeu, văzându-te sosind la noi, frica potopului păcatelor ne părăsește, căci toată lumea prin nașterea ta se izbăvește de o sândă, pentru care cu bucurie te lăudăm. Bucură-te, porumbița lui Dumnezeu, care la noi astăzi ai sosit! Bucură-te, porumbița darului, care ai vestit încetarea morții păcatului! Bucură-te, porumbiță de aur, cu totul prea strălucită! Bucură-te, porumbiță duhovnicească și preasfințită! Bucură-te, porumbiță cuvântătoare și prea frumoasă! Bucură-te, porumbiță preasfântă și prea aleasă! Bucură-te, porumbiță prin care lumea s-a izbăvit de întristare! Bucură-te, porumbiță, prin care ne-am izbăvit de rana morții! Bucură-te, porumbiță, pe care puterea celui preanalt te-a umbrit! Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Avram, patriarhul, și Sara,
s-au slăvit de demult pentru nașterea lui Isaac. Dar cu cât este mai înaltă slava ta, prea curată fecioară, decât a lui Isaac, cu cât slava dumnezeieștilor tăi, părinți, a covârșit pe cea lui Avraam, pentru care slavă se cuvine lui Dumnezeu cântând, aliluia! Iacob, pe tine preasfânta fecioară te-a închipuit, căci pe aceia îngerii s-au văzut suindu-se și pogorându-se, iar prin tine scara cea înțelegătoare, ziditorul îngerilor până la noi s-a pogorât, și firea noastră prin tine s-a suit de-a dreapta Tatălui, pentru care te lăudăm așa. Bucură-te, scară duhovnicească pe care Dumnezeu până la noi s-a pogorât! Bucură-te, scară înțelegătoare, prin care cerul și pământul s-au unit! Bucură-te, scară de taină, care de la pământ ne-ai ridicat! Bucură-te, scara cea tainică, care pe cer te-ai rezemat! Bucură-te, scara lui Dumnezeu cea prea minunată! Bucură-te, scara cerului cea prea înfricoșată! Bucură-te, scară gândită a tainelor mântuirii! Bucură-te, scară gândită spre desăvârșire! Bucură-te, scară prin care s-a pogorât la noi mila lui Dumnezeu și îndurarea! Bucură-te, scară prin care noi ne suim la Dumnezeu și luăm iertarea! Bucură-te, scară vie, care toate treptele duhovnicești le-ai agonisit! Bucură-te, scara Duhului, prin care firea oamenilor până la cer s-a suit! Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea toată lumea! Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Prea fericiții tăi, părinți Joachim și Ana, după a lor făgăduință, dar sfânt cu totul, fără prihană, te-am adus pe tine lui Dumnezeu.
copilă a darurilor, adus ai fost lui în biserică. Și ca un serafim ai iubit pe Dumnezeu, și ca un înger îl lăudai pe el, cântând așa, aleluia, viețuirea ta în Sfânta Sfintelor, Preasfântă Fecioară, a fost asemenea îngerilor lui Dumnezeu, căci tu pururea spre Dumnezeu cu privirile minții erai și în slavoslovia lui pururea zăboveai. Pentru care și noi, smeriții, te lăudăm așa. Bucură-te, căci cu ochii minții, de-a pururea înaintea ta pe Dumnezeu ai văzut. Bucură-te, căci cu vederea slavei lui pe Moise l-ai întrecut. Bucură-te, căci cu gura ta pe Domnul pururea îl slăveai. Bucură-te, căci prin tăcere ai stăruit în luarea minte. Bucură-te, că stăruind de rugăciune de Duhul Sfânt ai luminat. Bucură-te, căci cu smerenia cea prea înaltă te-ai îmbrăcat. Bucură-te, că prin smerenia ta spre tine Domnul a căutat. Bucură-te, căci prin adâncimea smereniei tale cu înălțime de slavă și de dar te-ai încununat. Bucură-te, căci Arhanghelul Gavril trimis a fost spre a-ți vesti. Bucură-te, că de la Dumnezeescul Arhanghel ai primit veste de bucurie. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Prin cuvânt ai zămislit pe cuvântul și l-ai născut mai presus de firea nașterii. Drept aceea toate neamurile te fericesc, iar cuvântul cel întrupat din tine aude cântarea. Aleluia!
Meșteșugoare când s-a împodobit, iar tu, prea sfântă Fecioară, cort sfânt și înțelegător spre încăperea lui Dumnezeu celui necuprins te-ai făcut și întru tine l-ai încăput, pentru care te lăudă. Bucură-te, cort, alegi darului prea frumos lucrat. Bucură-te, chivota lui Dumnezeu prea înfrumusețat. Bucură-te, chivot viu și de mână neîmpletit. Bucură-te, chivot prea luminat și prea sfințit. Bucură-te, cort, pe care arhiereul arhiereilor l-a sfințit. Bucură-te, cort, pe care slava lui Dumnezeu l-a acoperit. Bucură-te, cort, care ai purtat întru tine pe dătătorul legii. Bucură-te, cort, întru care arhiereul cel mare a intrat. Bucură-te, cort, care spre sfințirea și mântuirea lumii te-ai făcut. Bucură-te, cort, care pe Dumnezeu în tine l-ai încăput. Bucură-te, cortul cel cu frumusețe duhovnicească împodobit. Bucură-te, cort viu și înțelegător, întru care cuvântul a locuit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea lumii. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea lumii. Împăratul Solomon, biserică prea frumoasă lui Dumnezeu a zidit, iar împăratul cerului și al pământului, pe tine, prea sfântă Fecioară, biserică vie și înțelegătoare, spre a sa sălășluire te-a pregătit, pentru care toate popoarele prin tine îl lăudăm și cântăm laudă. Aleluia. Lui.
Adus-te-ai pe tine lui Dumnezeu ca o haină de aur, cu toată podoaba faptelor bune, împodobită ca și o biserică vie și înțelegătoare, a cărei frumusețe gândită pe ceruri le-a întrecut. Iar cetele îngerilor mult minunându-se, pe tine te laudă. Bucură-te, biserică, mai desfătată decât cerurile! Bucură-te, biserică, prea sfântă și înfrumusețată! Bucură-te, biserică, în care a încăput Dumnezeu! Bucură-te, biserică prea-mpodobită, care pe biserica lui Solomon a întrecut-o! Bucură-te, biserică a cărei slavă dinăuntru strălucește! Bucură-te, biserică înțelegătoare, în care Dumnezeu se odihnește! Bucură-te, biserică însuflețită și cuvântătoare! Bucură-te, biserică întru care pururea luminează neînseratul soare! Bucură-te, biserică, mai înaltă decât cerurile! Bucură-te, biserică a preasfântului Duh, cea prea luminată! Bucură-te, biserică, ce cu darurile Sfântului Duh strălucești foarte! Bucură-te, biserică, milei și milostivirii pe care pe toți îi adăpostești! Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Mai înainte te-a văzut pe tine Sfânta Fecioară Dumnezeiescul proroc Ezechiel, ca pe o ușă încuiată și pecetluită cu Duhul, prin care a intrat și a ieșit Hristos Dumnezeu, nestricând pecețile fecioriei tale, pe care lăudăm și cântăm. Aleluia! Ușa vieții celei de taină, a venit în lume Mântuitorul,
Și ușile cerului s-au deschis pentru toți cei ce vor crede în El. Și pe tine te vor avea mijlocitoare prea bună, pentru care te lăudăm așa. Bucură-te, ușa lui Dumnezeu, prin care viața a intrat. Bucură-te, ușa cea înțelegătoare a Cerescului Împărat. Bucură-te, ușă prin care mila și iertarea pentru noi a venit. Bucură-te, ușa Raiului celui preasfințit. Bucură-te, ușa luminii și a bucuriei. Bucură-te, ușa cea pecetluită a fecioriei. Bucură-te, ușa împărăției cerurilor, cea prea frumoasă. Bucură-te, ușa mântuirii cea prea aleasă. Bucură-te, ușa vieții și a îndurării. Bucură-te, ușa milei și a mângâierii. Bucură-te, ușa gândită a slavei celei nemuritoare. Bucură-te, ușa darului, prin care a venit în lume Mântuitorul Soare. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. David, prorocul și împăratul, după cuvință se bucură că din neamul lui pe pământ vlăstar preasfânt a răsărit, care rodul vieții prin Duhul Sfânt îl va aduce în lume, pe care îngerii și oamenii îl laudă și cântă. Aleluia! Dumnezeiescul Părinte David, pe tine mai înainte te-a văzut prin Duhul cel Sfânt, ca pe o împărăteasă a cerului și a pământului, stând de-a dreapta lui Dumnezeu, îmbrăcat în haină aurită și împodobită, pe care noi smeriții robităi, cu credință din inimă te lăudăm. Bucură-te, împărăteasa cerului și a pământului, bucură-te, împărăteasa cerului cea prea slăvită, bucură-te, împărăteasa cea prea fără de asemănare, mai slăvită decât serafimii. Bucură-te, împărăteasa îngerilor și a tuturor cetelor celor înțelegătoare. Bucură-te, împărăteasă prea sfântă și prea frumoasă.
Bucură-te, împărăteasă prea bună și prea aleasă! Bucură-te, împărăteasă cea împodobită cu haine de aur ceresc! Bucură-te, împărăteasă cea cu frumusețe duhovnicească împodobită! Bucură-te, împărăteasă zilei, care în ziua judecății cele de apoi vei sta lângă divanul cel de fulger. Bucură-te, împărăteasă prea-ndurată, care la vremea judecății cele de apoi mare îndrăzneală către judecătorul vei avea. Bucură-te, împărăteasă prea-milostivă și prea-folositoare, Bucură-te, împărăteasă prea-milostivă, nădejdea prea-ticălosului meu suflet, la judecata cea viitoare. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut, spre bucuria și mântuirea toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. O prea curată și prea sfântă dumnezeiască pruncă Maria, care te-ai născut spre bucuria și mântuirea toată lumea, ascultă rugăciunile nevrednicilor robilor tăi, care cu credință și cu evlavie din inimă lăudăm nașterea ta cea prea cinstită și cerem prin tine de la Dumnezeu iertarea păcatelor noastre, pace și mare milă, cântându-i aliluia, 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 aliluia. O prea curată și prea sfântă dumnezeiască pruncă Maria, care te-ai născut spre bucuria și mântuirea toată lumea, ascultă rugăciunile nevrednicilor robilor tăi, care cu credință și cu evlavie din inimă lăudăm nașterea ta cea prea cinstită și cerem prin tine de la Dumnezeu iertarea păcatelor noastre, pace și mare milă, cântându-i aliluia, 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 aliluia.
O prea curată și prea sfântă, dumnezeiască pruncă Maria, care te-ai născut spre bucuria și mântuirea toată lumea, ascultă rugăciunile nevrednicilor robilor tăi, care cu credință și cu evlavie din inimă lăudăm nașterea ta cea prea cinstită și cerem prin tine de la Dumnezeu iertarea păcatelor noastre, pace și mare milă, cântându-i aleluia. Soborul îngeresc și neamul omenesc, astăzi după cuvință să se veselească, pentru că Eva cea tainică în lume vine și nădejdea așteptării lui Adam se împlinește, pe care toți lăudându-o așa să-i zicem: bucură-te că viața și bucuria prin tine lumii se vor trimite, bucură-te steaua dimineții cea înțelegătoare, bucură-te, steaua darului care vestești venirea în lumea veșnicului soare, bucură-te, dimineață și zori care aduci lumii veșnică nemurire, bucură-te, chemarea înapoi a celor pe care șarpele i-a înșelat, bucură-te, cămară a tainelor mântuirii neamului omenesc, bucură-te, floarea milei și a îndurării Părintelui Ceresc, bucură-te, odor ales de Dumnezeu și slava Fecioriei, bucură-te, sălașul cel cuvântător și cămara cea sfântă a bucuriei. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Astăzi ușa vieții se deschide, astăzi raza soarelui celui înțelegător răsare, astăzi Maica Bucuriei se naște spre mântuirea toată lumea.
lumea. Veseliți-vă, popoare, și vă bucurați, și cu credință din inimă lăudați-o așa. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. O preasfântă, preacurată și prea nevinovată dumnezeiască pruncă și fecioară Maria, care te-ai născut din părinți drept și fără prihană spre bucuria și mântuirea toată lumea. O preasfântă fecioară, floarea firii omenești, prea frumoasă și prea înțeleaptă, care din tulpină uscată și neroditoare ai răsărit și care prin a ta naștere întristarea prea fericiților tăi părinți și a toată lumea o ai risipit, nu ne lăsa pe noi păcătoși și nevrednicii, care într-un tristări și scârbe ne aflăm din pricina păcatelor noastre. O roadă preasfințită a rugăciunii și a înfrânării, ascultă rugăciunea neputincioșilor robilor tăi și cu darul preasfintelor tale rugăciuni, ajută-ne nouă și ne învață a ne ruga lui Dumnezeu din inimă, fără de răspândire și nu de formă. Pe tine, chemarea lui Adam celui căzut, te rugăm să mijlocești pentru noi către Dumnezeu ca să ne cheme cu darul Său la adevărata pocăință. Pe tine, Maica Bucuriei, te rugăm, veselește cu darul Tău sufletele noastre cele mâhnite și cuprinse de întristare. Tu, Maica Luminii, mijlocește la prea bunul Dumnezeu pentru luminarea minților și a inimilor noastre. Tu, Raiule Cuvântător, ajută-ne cu darul rugăciunilor tale să ne curățim de întinăciunea păcatelor noastre ca să ajungem la Dumnezeiescul Rai. Tu, Palatul cel însuflețit al Cuvântului, ajută-ne nouă să vedem Palatul noului Sion, cel din ceruri. Tu, Mireasa cea preasfântă și cu totul fără de prihană a lui Dumnezeu, ajută-ne ca să vedem și noi cei neputincioși Ierusalimul cel ceresc, pe Mireasa Mielului și Maica celor întâi născuți. Tu, căruța luminii, du-ne pe noi la lumina bucuriei, care de-a pururea este strălucitoare celor drepți și sfinți pentru împărăția lui Dumnezeu. Tu, norul cel în chipul porfirei cu raze de aur, umbrește-ne pe noi de acea ferbințeală a poftelor trupești și de aprinderea mâniei și a iuțimii. Pe tine, ceea ce ești starea fulgerului dumnezeirii și raza cea strălucită a soarelui celui de gând, te rugăm,
luminează-ne cu darul Tău ca să nu uităm că și noi suntem biserici ale Lui Dumnezeu și să nu întristăm cu păcatele noastre Duhul Lui Dumnezeu care locuiește întru noi. Tu, noian al darurilor celor duhovnicești, ajută-ne să dobândim și noi nevrednicii darul Lui Dumnezeu în veacul de acum și în cel viitor. Tu, sălaș al Duhului Sfânt, mijlocește cu darul Tău la Dumnezeu, ca inimă curată să zidească în noi și cu Duh drept să înnoiască cele din lăuntru ale noastre. Pe Tine, Maica îndurării și a mângâierii, Te rugăm cu adâncă umilință a inimii să stai lângă noi în ceasul cel mai de pe urmă al vieții noastre, ca să ne ajuți și să ne mângâi sufletele în vremea despărțirii de acest trup stricăcios și de veacul acesta tricător. Pe Tine, porumbiță înțelegătoare, cu aripi de aur și cu străluciri de fulger, Te rugăm din toată inima să călătorești cu noi până ce vom trece toate vămile cele înfricoșătoare ale văzduhului și toată puterea întunericului celui de sub cer. Pe Tine, ușa vieții, a luminii și a bucuriei, Te rugăm să ne ajut să intrăm pe porțile cele sfinte ale împărăției cerurilor și să ajungem cu darul preasfintelor și preaputernicilor Tale rugăciuni la lumina veseliei cele neasemănate și neapropiate. Pe Tine, împărăteasa cerului și a pământului, care pururea stai de-a dreapta preasfintei trăim și care ai născut pe ziditorul serafimilor și i-ai întrecut într-o cinstire pe heruvim, Te rugăm, noi păcătoși și nevrednicii robii Tăi, să stai aproape de sufletele noastre în ziua cea mare și înfricoșătoare a judecății de apoi și să îmblânzești mânia cea sfântă și dreaptă a Domnului Dumnezeului nostru Iisus Hristos, ca să miluiască și să mântuiască sufletele noastre. Amin.